la Bereileanu. Așa, hai. Zi tu, mami, ce e aici? Ha. Ce punem aici? Centrala. Aici este centrala. Centrala lui Andra. Adică centrala mea, știi? Așa, hai. Știi, Cătă, ce vreau să spun? Știi, Cătă? Știi? Hai pe noi intrăm. Hai, mami, că intrăm. Așa. Aici ce avem? Aici este Cămară. o cămară din bucătărie, pe care este tot a mea. Ai înțeles gluma, Cătă? Ai înțeles-o? Deci, Miha, vreau să apăr doar eu. Hai, mami, pe tu prezintă. De ce te-am luat? Aici ce-i? Aici este bucătăria, în care este tot a mea. Ai înțeles gluma, Cătă? Deci aici vom pune frigiderul și toate aceste lucruri. Aici vom face mâncare și îl vom prezenta și pe Ștefanel. Sau pe Miruna, cum ne-ai pus în numele, dacă e fetiță, mă înțelegi? Hai, Cătă, du-te mai departe. Pe acolo vom pune scările. Aceasta este casa, nu este casa. Înțelegi prima din nou? Hai, mami, așa. Că unde? Asta e holul. Aici este holul, vezi că mi-a picat în dinte? Da, hai. Aici e sufrageria. Aici e baia. este baia pe care este a mea și vom pune WC-ul. Urât faci. Stai, mami, să filmezi ea. Eu sunt. Hai, mă, Miha. Așa, aici ce-i? Aici este Living. living-ul. Sufragerie. Sufragerie. Aici este sufrageria în care este a mea și aici vom primi cățelul. Înțelegeți, nu? Cum îl cheamă pe cățel? Pichi. Deci, Cătă, la sfârșit vei avea o mare surpriză. Da, de ce spun eu, nu? Păi da. Și Hai. o să ai o mare surpriză la sfârșit. Aici e holul. Holul, baia, sufrageria. Aici ce o să fie aici? Scările. Scări. Încet. Scările. Așa, aici. Îți vei pune tu biroul dacă tot ești primar. Hai. O vom prezenta pe Andra Braileanu în 2 minute. Sunt eu din nou, prezentatoarea lui Mihaela Braileanu. M-a luat cu ea să prezint casa. Când vii, Cătă, acasă, îmi spui dacă ți-a plăcut. Hai, Cătă, în altă parte. Hai, mă, Miha. Stai, mami, să filmez aici. Sunt din nou. Ce-ți place? Da, e adorabil. Ce comentarii a făcut? Aici este Mișu cu Tucu. Doi prieteni foarte buni. Hai, și în spate Dar acum. și pe mine mă adorați. Andra! Scuze,
Gata, am luat o razna de la iumeală. Hai afară acum. Hai să prezentăm afară. Da. Și am prezentat atât. Acum e sfârșitul. Ha? Mama, e sfârșitul casei. Deci, ați prezentat totul. Acum filmează-l doar pe mine. Stai să filmezi terasa și gata, da? Și după aia să nu închizi. Ca să zic că ați prezentat la Andra Brăileanu totul. Când filmezi terasa? Ai terminat? Ha? Zi. Acum ați terminat la prezentarea lui Andra Brăileanu. La doar nu ai. Eu sunt la cum ar fi la știrile Pro TV. Hai, mami, zi că te aud. Așa, și va fi o mare prezentare. Prezentare, bă. Pe mine nu m-ai filmat. Ba, te-am filmat, mami, uite. Sunt la doar nu ai. Sunt frumoasă, gata, aha. Gata. Și te-ai